Un val de reacții în comentarii. Ei cred că îl călesc, dar de fapt îi produc o traumă. Deci mi-a crescut tensiunea, nici nu ai cuvinte pentru așa ceva. De ce să faci? O provocare periculoasă pe rețelele sociale e având printre adulți baia în zăpadă. Un cuplu s-a filmat în timp ce spală copilul cu zăpadă ca să-l facă mai puternic. Deși băiețelul plânge, părinții se amuză. Clipul a devenit viral și a atras multe comentarii negative la adresa părinților. Iar pe fir au intrat și autoritățile de la Protecția Copilului, care s-au autosesizat și au deschis o anchetă. E rece, ridicule! Ia uite ce face de la băiat! În imaginile postate pe TikTok de mama copilului se vede cum băiețelul, care pare să aibă în jur de un an, îmbrăcat doar cu un body, este băgat într-o cadă umplută cu zăpadă. Instant, micuțul izbucnește în plâns, în timp ce pe fundal se aud părinții care se amuză. Imaginile au fost însoțite și de un mesaj: "Spartan îl fac". Timp de câteva zeci de secunde, copilul este frecat pe pielea goală cu zăpadă. Imaginile care au devenit virale au ajuns și în atenția celor de la Protecția Copilului, care s-au autosesizat. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului va contacta părinții pentru a le comunica în mod clar obligațiile pe care le au în ceea ce privește creșterea și îngrijirea copiilor. Atragem atenția că expunerea copiilor în mod voluntar la situații periculoase reprezintă o gravă încălcare a drepturilor acelor copii. Postarea a stârnit un val de reacții în comentarii. Ei cred că îl călesc, dar de fapt îi produc o traumă. Deci mi-a crescut tensiunea, nici nu ai cuvinte pentru așa ceva. De ce să faci asta? Pentru a-l ajuta la imunitate sunt multe alte soluții, asta e ceva, nici nu am cuvinte. Clipul a fost șters ulterior, iar femeia a venit cu explicații în online. Eu nu am pus copilul pe zăpadă așa, că așa mi s-a nezărit mie. Noi știam, pentru că este un remediu foarte bun și atunci când copilul are puse de creștere, să-l scoți la răcoare, să aibă contact cu zăpada. Am vrut să facem puțin mai mult pentru stimularea imunității. Și apoi când am văzut că începe să plângă într-adevăr prea tare, l-am scos. Medicii spun că organismul micuților poate suferi un șoc în contact cu temperaturile scăzute. Îl bagă în hipotermie, depinde și cât îl ține acolo. E riscul să creeze stopuri respiratorii, cardiace, dacă îl bați așa dintr-o dată. Se vede clar că acel copil trăiește o traumă, poate chiar o tortură, pot să spun, și nu are conectare, nu are siguranță, va fi mereu în gardă, nu îl întărește, pentru că copilul, când este foarte mic, trebuie să simtă în primul rând siguranță. Clipul vine dintr-o provocare de pe TikTok numită Snow Bath sau Ice Bath. Mai multe persoane fac băi de gheață, inclusiv copii de doar câțiva ani sunt scufundați în apă rece sau ies în costum de baie în zăpadă. Nu există niciun beneficiu real asupra stării de sănătate din punct de vedere al experimentelor conduse de acești indivizi asupra bebelușilor și asupra nou-născuților. Din punct de vedere științific și medical, nu au existat în literatura de specialitate aceste experimente, chiar poate agrava o stare de sănătate prin hipotermie. Cu toate acestea, hashtagul IceBath a fost folosit de peste 200.000 de ori pe TikTok de cei care au fost parte din experiment.